My name is Aviad Tabori, and I'm a rabbi in Israel. It's wonderful to be here on your program. And I was asked to speak about Pesach and about Chief Rabbi Lord Sachs, who I was very honored to have a little bit of a relationship with him. As I'm sure it was said, my mother-in-law was the head of the office of the chief rabbi's office for many, many years in England. She actually was with him from the first day till almost the end of his position as chief rabbi of Great Britain. We always made jokes that it was my mother-in-law who wrote Rabbi Sachs's books and delivered all the famous speeches and lines. But during these years, we've had the opportunity to be in touch with Rabbi Sachs because of my special connection. Whenever I needed him for any kind of question, I used to get my mother-in-law to give him the phone. So I always had direct connection with Rabbi Sachs. Am I speaking okay? The pace is okay, or is that too fast? Shalom, Rabbi. I want to translate for the Romanian people, and unfortunately, I'm not a rabbi, and I cannot hold so much information. Usually, in this office, we translate our rabbi, Okay. and the people are used with this environment of weekly, but now we need to translate. Sorry to interrupt you. Okay. Bună ziua, domnul Rabin este fericit și foarte entuziast să fie alături de noi. I-am spus că să mă lase și pe mine să mai traduc pentru toată lumea. Cei mai mulți dintre voi cunoașteți acest mediu familiar pentru lecția săptămânală cu rabinul de la Comunitatea din Brașov. Le puteți urmări pe canalul nostru de YouTube de obicei. Și astăzi am mare onoare să traduc pe rabinul Aviad Tabori, care este plin de viață și entuziasm și care a avut onoarea de a avea o soacră care era șefa de cabinet a prim rabinului Sachs și care i-a asigurat tot timpul o linie directă telefonică de câte ori avea o întrebare cu dânsul. Sper că am reținut cât mai multe din ce ne-a spus domnul rabin și îi urăm bine a venit. Welcome. Thank you. Thank you. When I got married, so Rabbi Sachs wasn't as well known as he was the past 20 years, and he came to our wedding in Israel, and I actually never heard of him before I got married because he wasn't very well known. And I remember thinking to myself, oh my gosh, that's all I need, another rabbi at my wedding. And today we look back and we're so proud of the fact that we had Rabbi Sachs at our wedding. He delivered a blessing at the wedding, and he spoke at our chuppah. So looking back, we have very special memories of Rabbi Sachs being involved in our family. Și aduce aminte de prima întâlnire cu rabinul Sachs, care s-a întâmplat la nunta dânsului în Israel. Și pe acea vreme, pe atunci nu-l cunoștea, nu știa acest background, doar auzise de el, dar nu se întâlnise cu dânsul și a spus, Doamne, încă un rabin la nunta mea este tot ce mai aveam nevoie. Din fericire, acum se poate lăuda cu acest aspect, că a avut un asemenea rabin de seamă la nunta dânsului și privind în urmă, este foarte încântat de acest lucru. I would like to share with you an idea of Rabbi Sachs about Pesach, taken from his book on the Haggadah of Pesach, and I will try to explain his idea in the next few minutes. Și acum ne va povesti o istorioară despre Pesach a rabinului Sachs, preluată din Haggadah de Pesach a rabinului, și va încerca să ne explice pe scurt în următoarea perioadă. The night of Pesach, we have to eat and drink. It's a very good Jewish holiday because it involves lots of eating and lots of drinking. În noaptea de Pesach trebuie să mâncăm și să bem și este o poruncă foarte plăcută pentru că aceasta are de obicei de a face cu multă mâncare și multă băutură, adică cu veselie. When it comes to drinking,
we know that we are supposed to drink 4 cups of wine during the Seder. Când vorbim de băutură, trebuie să bem 4 pahare de vin. Why do we drink 4 cups? What is the idea of 4 cups of wine during the Seder? De ce 4 cupe și de unde această idee de a bea 4 cupe în timpul sederului? So the answer is that during the Seder, we must perform 4 separate mitzvot, and each mitzvah is performed on a cup of wine. Această idee vine de la faptul că avem de făcut 4 mitzvoturi și fiecare cupă de vin se asociază unei mitzva. The first cup is kiddush. That is a mitzvah that we know from every Friday night, from every Yom Tov, and also the night of Pesach, we make the kiddush on the first cup of wine. Prima este asociată cu chidușul pe care îl cunoaștem, suntem familiarizați de vineri seara și de câte ori avem o sărbătoare sau un prilej de a bea vin. The second cup of wine is done for the unique mitzvah that is done only on the night of Pesach, which is telling the story of leaving Egypt. A doua cupă este asociată cu o altă mitzva, care este în schimb particulară numai nopții de Seder Pesach și este legată de a spune povestea despre ieșirea din Egipt. The third mitzvah, which is done on a cup of wine, is benching. We bless, we say grace after the meal, and we do that also on a cup of wine. A treia mitzva este legată de binecuvântarea de după masă și o asociem cu încă o cupă de vin și le spunem împreună. And finally, the fourth cup of wine is used to recite the special Hallel, the special praise that we end the night with praising God for taking us out of Egypt. Iar a patra este legată de o binecuvântare specială prin care îi mulțumim lui Dumnezeu că ne-a scos din Egipt. What is special about these 4 cups of wine? What do they all have in common? Ce este acest special la aceste 4 cupe de vin? Ce au ele în comun? A mitzvah is done while we have the cup of wine in front of us. B, a blessing is said over them. And C, we drink them. Prima, A, este legată de faptul că facem o mitzva ținând o cupă de vin în mână. B, este faptul că spunem o binecuvântare asupra acestei mitzva. Și a treia, că bem acest vin. However, some of you might remember that at the end of the Seder night, we actually have a 5th cup of wine, which we call the cup of Eliyahu, the cup for Elijah the prophet. Desigur, cei care au răbdare să rămână până la sfârșit își aduc aminte că mai este o cupă de vin pe care o avem la sfârșit. Este vorba de cupa lui Eliahu, da? Și care știți foarte bine că este chiar în ultimele momente ale sederului. According to Jewish tradition, this cup is drunk by Eliyahu. I remember as a kid always looking very carefully to see if the cup is going down. Și conform tradiției, această cupă este băută chiar de Eliahu și își aduce aminte în copilărie, tot timpul era cu ochii pe această cupă să vadă dacă măcar cu o picătură se golește această cupă. What is the idea of the 5th cup? Why do we pour a cup? A, there's no mitzvah done with this cup. B, there's no blessing on this cup. And C, no one drinks from this cup. Care este ideea cu această a 5-a cupă de vin? Pentru că, în primul rând, nu este nicio mitzva legată de ea, evident că nu spunem nicio binecuvântare, și a treia, în mod și mai evident, nu o bea nimeni. The answer might be connected to a passage in the Talmud which suggests why the number 4 is an important number in the night of Pesach.
Acest lucru poate fi asociat cu o scriere din Talmud în care ne spune că 4 este asociat cu un eveniment special în această noapte de Pesach. In the Torah, which describes when we left Egypt, the Torah chooses 4 verbs to describe how we left Egypt. În Torah, atunci când este vorba de ieșirea din Egipt, se folosesc 4 verbe pentru a descrie această plecare din Egipt. The 4 verbs, by the way, that we mention this in our Haggadah, the 4 verbs are vehotzeti, which means God took us out of Egypt, vehitzalti, which means God saved us from Egypt, Și dacă citim în Haggadah, vedem că primul verb la care se face referire este Dumnezeu ne-a scos din Egipt, al doilea este ne-a salvat din Egipt. third verb, viga'alti, I redeemed, and fourth, vilakachti, I took them to be my people. Al treilea este vorba despre salvare, de asemenea o formă mai religioasă, și al patrulea este că v-am luat să fiți poporul meu. Thus, the Gemara suggests that the 4 verbs mentioned here are the reason behind the 4 cups of wine. Iar putem vedea că aceste 4 verbe, de fapt, sunt motivul celor 4 cupe de vin. However, if you look closely at the Torah, you will see that there is a 5th verb. Dar dacă privim cu atenție în Tora, vom vedea că este un al 5-lea verb, which we do not mention the night of Pesach. pe care nu-l spunem în noaptea de Pesach. And that is the verb veheveti. And I shall bring you in the future to the land of Israel. Și acest verb este și te voi duce în viitor în țara lui Israel. The night of Pesach, we recall leaving Egypt. We focus on leaving Egypt. Therefore, we don't mention the coming to Israel. În această poveste din noaptea de Pesach este vorba de ieșirea din Egipt. Nu spunem despre intrarea în țara promisă. However, throughout centuries, Jews have always dedicated the 5th cup for the future, praying and hoping that the 5th verb will happen in our days. Dar de sute de ani de zile este în tradiția noastră să avem această a 5-a cupă de vin, să ne rugăm și să sperăm că această profeție se va întâmpla în zilele noastre. And that is why it is associated with Eliyahu, the prophet, because Eliyahu, the prophet, is considered to be the symbol of the one who will be telling us of the coming of the Messiah. Și de aceea această a 5-a cupă este asociată cu profetul Eliahu, deoarece se spune că el va fi cel care îl va vesti pe Mesia. It's interesting that there are some rabbis who since 1948 have accustomed to actually drink the 5th cup of wine. Este interesant că au existat o serie de rabini care până în 1948 aveau obiceiul de a bea această cupă de vin, claiming that for thousands of years we did not drink the cup, but now that we are living in a time when we can feel and see the beginning of the return to the land of Israel, then surely the 5th cup should be also drunk. Și acești rabini spun că mii de ani am fost departe de țara promisă, dar de la 1948 întrevedem faptul că putem să intrăm în țara promisă și atunci această cupă trebuie băută. However, notice that the number 4 is a motif, a theme of the night of Pesach, not only with cups of wine, but in other
But there are other examples for the number 4. Iar a patra cupă de vin este un motiv, o temă pentru alte evenimente care se pot desfășura. There are 4 sons. Sunt 4 părți, There are 4 manishtana questions. sunt 4 întrebări manishtana. However, what's interesting is that they also have a hidden 5th. Dar și aici este interesant că există o a cincea ascunsă. When it comes to the 4 questions of the manishtana, the Gemara, the Talmud, tells us that in the times of the temple, there was a 5th question asked, asking about the type of meat that was eaten in the temple, unlike the meat that's eaten outside the temple. Iar în Talmud, în Gemara, este precizat că exista și o a cincea întrebare referitoare la carnea care se mânca în templu și carnea care se mânca în afara templului. Here again, the 4 questions symbolize the present, and the 5th question symbolizes the future. Cele 4 întrebări simbolizează trecutul, iar a cincea simbolizează viitorul. Or in other words, the hidden 5th symbolizes what's missing right now in our lives. Iar a cincea simbolizează, de fapt, ce lipsește în prezent din viețile noastre. The 4 sons also have a 5th brother who is missing. Și de asemenea, cei 4 frați au un al cincilea care lipsește. If you remember, the 4 sons that appear at the Seder table are the Chacham, the Rasha, the Tam, the Eino Yodea Lishol. Dacă ne aducem aminte, cei 4 frați din Haggadah care vin la noaptea de Seder sunt cel deștept, cel tâmpițel, cel care pune întrebări și and the fourth? The 4th is the one who doesn't know how to ask. Și al 4-lea care nu are ce să întrebe. Who is the 5th son who is missing? Care este al 5-lea care lipsește? The Lubavitcher Rebbe used to talk about the son who doesn't even make it to the Seder table. Rabbi Lubavitch vorbea despre al 5-lea fiu care nici măcar nu a reușit să ajungă la masa de Seder. All the 4 boys, the 4 children that we mention, at least made it to the Seder plate, to the Seder table. Cei 4 fii de care tocmai am vorbit, măcar au ajuns la acest Seder de Pesach. The 5th son who is missing from the Pesach night is the 5th boy who symbolizes Jews who we wish to bring to our Seder night, who don't feel necessarily that the story of Pesach is their story. Iar al 5-lea fiu, care nu a ajuns la masa de Seder Pesach, simbolizează de fapt evreii care nu vin la această masă pentru că ei consideră că nu este relevant această poveste a ieșirii din Egipt. In the beginning of the Seder night, we announce Kol dichfin yetei ve'echol, which means all are invited to our Seder night. Începem Sederul cu un anunț, toți sunteți invitați la această noapte de Seder. It is an old Jewish custom to open our homes the night of Passover, of Pesach, and invite everyone to come join us with the story of the Jewish people. Și este un obicei ca evrei să deschidă ușile caselor și să invite lumea afară care să se bucure cu ei de această bucurie a ieșirii din Egipt. And we invite everyone, even the 5th son,
who sometimes doesn't feel comfortable, and yet our doors are wide open for every Jew in the world that wishes to come and join us in the Seder night. Și în felul acesta îl invităm și pe al cincilea fiu, care poate simți inconfortabil, dar noi invităm pe toți evreii la acest seder de Pesach, în noaptea de Pesach. So the bottom line, I wish I could read. I wish I could read the little messages here on the chat. I don't know what they're saying. There are congratulations for the speaking. Oh, thank you. Everybody's happy. Okay, good. M-a întrebat ce apare acolo scris la comentarii și am spus că sunt aprecierile dumneavoastră pentru tot Bereshitul și pentru lecția dânsului. Okay, so to sum up what we spoke about, I'll just sum up and say that the original idea of drinking wine the night of Pesach is to celebrate our freedom by fulfilling 4 separate mitzvot. Iar această celebrare prin vin, toată această idee de a bea vin, este de a ne îndeplini cele 4 mitzvoturi în noaptea de Seder. But there, as we said, there is a 5th cup which we put on the side to symbolize what's missing, that we're not yet there where we're supposed to be. And that idea goes through the night of Pesach. We always focus not only what we have, but also what we are hoping to gain, what we hope to have one day. Iar a cincea cupă de vin care nu se bea este de fapt acel lucru care ne lipsește, acel loc unde încă nu am ajuns, dar la care sperăm să ajungem într-o zi. In Rabbi Sachs's Haggadah, Rabbi Sachs în Hagadawa pe care ne-a arătat-o, which by the way you can see was dedicated to us. Și care, după cum vedem, are o dedicație specială. The name of this article is The Missing Fifth. Iar titlul articolului de care ne vorbește este Al cincilea care lipsește. Which means that Pesach is a night in which we focus on the past, the present, and the future of the Jewish people. Așa că în noaptea de Pesach noi ne focusăm pe trecut, pe prezent și pe viitorul poporului evreu. I have 5 more minutes, and if it's okay, I'll say one more idea. Pentru încă 5 minute mai are să ne spună încă o idee. The night of Pesach symbolizes all of Jewish history. Noaptea de Pesach simbolizează toată istoria evreilor. In fact, it is very interesting to notice that many famous historical events occurred the night of Pesach. Este foarte interesant de menționat că foarte mulți cronicari care au vorbit despre istoria evreilor se referă la noaptea de Pesach. I'll mention 3. Și ne va menționa 3. Besides Pesach. În afară de Pesach. The story of Purim happened on Pesach. Istoria de Purim s-a întâmplat de Pesach. The story of Masada happens the night of Pesach. Povestea de la cetatea Masada s-a întâmplat de asemenea de Pesach. If you remember the famous story of the Jews being surrounded by the Romans on a hilltop in the Judean desert, Ne amintim povestea când o mână de evrei au fost înconjurați de romani în mijlocul deșertului. ended with the Jews rather dying than becoming slaves of the Romans. Și terminându-se mai degrabă terminându-se cu moartea evreilor care au ales mai degrabă să moară decât să devină sclavii romanilor. According to Josephus Flavius, this happened the night of Pesach. Și în concordanță cu istoricul Flavius, acesta s-a întâmplat în noaptea de Pesach.
he also tells us about the speech that was delivered by the commander of Masada, who speaks about freedom. Și de asemenea ne furnizează și discursul comandantului oștilor romane din Masada, care vorbește despre libertate. And many years later, the rebellion of the Warsaw Ghetto in 1942, I think 43, happened on the night of Pesach. Și de asemenea, povestea cu rebeliunea din ghetoul din Varșovia în 1943 s-a întâmplat în noaptea de Pesach. It is not a coincidence that these events, sometimes tragic, sometimes less tragic, happen the night of Pesach. Și nu este o coincidență că toate aceste evenimente, uneori tragice, uneori mai puțin tragice, s-au întâmplat în noaptea de Pesach. Because all these events prove the idea of freedom and how Jews always fought for freedom since we left Egypt. Și aceasta nu este o coincidență degeaba, pentru că totdeauna evreii au luptat pentru libertatea lor de când au plecat din Egipt. And it tells a story of the survival of the Jewish people in all the generations since we left Egypt. Și ne spune povestea luptei pentru libertate a poporului evreu, generație de generație, de la plecarea din Egipt. And with all the tragedies, horrors, and difficult times, we have come out of them stronger than ever. Și cu toate aceste necazuri și aceste lupte, din fiecare am ieșit mai puternici. And that is the story that begins in Pesach and will, please God, never end. Și aceasta este istoria care se spune de Pesach și să ne ajute Dumnezeu niciodată să nu se termine. Okay, thank you very much. I want to wish everyone a happy Passover, Chag, Kasher, and Sameach here from Israel. And I hope to all see you one day here in Israel. Lehitraot. Și mulțumește tuturor pentru audiență și vă urează un Pesach Kasher veSameach și așteaptă să vă vadă și în direct în Ierusalim. Leshana haba b'Yerushalayim. Toda rabba, Rabbi. Mulțumim foarte mult, Rabbi.